Hai noroc, bine te-am găsit la un nou videoclip. Avem poziția asta în față. Bine te-am prins, hai că trebuie să o rezolvăm. Facem ceva diferit. În loc de intro plictisitor, facem ceva interactiv. Hai, ajută-mă să rezolv poziția asta. Sunt cu negru. Continuăm seria de partide pierdute, guys. Deci, practic, este un punct critic. El avea un avantaj mic, da, albul. Și după cum vezi, pionii sunt egali, corect? Și piesele sunt egale. Da? Mi-atacă tura, nu? Mi-atârnă tura. Și am calul cam pe ultima linie și ar trebui să mut tura, nu? Dar eu am făcut greșeala să pun turele la schimb și după aia mi-am un pion. Ce trebuia să joc era turn B8 și vreau să arăt o variantă foarte, foarte interesantă. Desigur că nu poate să-mi ia pionul, deși mi-l atacă de două ori. De ce? De ce nu poate să-mi ia pionul? Scrie mai jos în comentarii. Că îți arăt acum și nu mai ai timp. Da, îi pică și lui pionul, câștig pionul cu șah pe e3 și nu-și permite să facă un schimb de genul ăsta. Ok? El vrea să mă atace curat. Și deci după turn B8, dacă aș fi jucat asta pe analiză, asta trebuia să joc, că m-ai ajutat tu, da? Uite, varianta asta foarte tare, unde nu mi-a pionul, dar intră cu tura, mi-atacă dama. Asta vreau să arăt foarte, foarte crazy. În continuare mi-atacă dama, nu mă lasă să joc dama E1, că amenințam șah și mat. Fug cu dama și mi-amenință câmpul F7. Bat aici și acum nu trebuie să bată înapoi. Vine cu atac dublu. Și vreau să-ți arăt o variantă foarte, foarte frumoasă. Dama F5, în continuare mi-atacă dama și dau un șah la rege. Acum să ne aducem aminte, am o piesă în plus, am un căluț în plus. Deci trebuie să sacrifice dama și mi-atârnă și mie dama. Dacă iau dama, ce ia la D4 îmi bate dama și o să fie piese egale. Și atunci îmi sacrific dama încă o dată. Deci e care pe care. E dama turbată. Își sacrifică și el dama, dar de data asta face o baterie și mă amenință cu mat. Și acum mai îmi sacrific dama o dată. Mai am un pion pe scurt, îi dau șah și după aia câștig dama înapoi și se echilibrează piesele, dar albul păstrează un avantaj, de exemplu, după ce bate pionul. 4 pion contra 4 pion, dar are tura mai activă. Bine, cine știe ce se poate întâmpla? Există idei de cal F6 cu atac dublu. Dar, mă rog, având în vedere că nebunul este într-o poziție deschisă, nebunul e mai tare decât calul. Dar totuși are și el pionii un pic cam ciudați. Eu am două insule de pioni, el are trei insule de pioni, dar în fine, parcă dominarea pieselor contează cel mai mult. Am vrut să-ți arăt varianta asta cu damele turbate, sper că ți-a plăcut. Dacă da, rămâi până la sfârșitul videoclipului sau măcar mai acordă-mi atenție 3 minute. Ok? Hai să-ți mai arăt încă o variantă. Dacă plec din nebun, ce se întâmplă totuși? Doamne, Doamne, ce se întâmplă? Că mi-am un pion, nu? Și totuși sunt apărat, rămân cu cal în plus. Ei, acum pune pauză la videoclip și găsește cea mai bună mutare pentru alb. Și scrie-o mai jos în comentarii. Să-ți dau câteva secunde. Da, dacă ai găsit mutarea corectă, eu ți-o arăt acum, nu mai avem timp. Nebun B2, ideea e că facem o legătură la nebun și la rege și sacrificăm o piesă, albul sacrifică o piesă. Da, nebunul e apărat deja, dar amenință damă F8 mat și bine, amenință și să bată pe G7, că are atac de 3 ori și e apărat doar de 2 ori. De exemplu, dacă apăr cu dama încă o dată, mi-apăr nebunul, damă F8 e mat. Da? Dacă, mă rog, nu am cum să mă apăr. Dacă plec din cal ca să mă apăr cu tura, să deschid tura, pe lângă că poate să-mi ia calul, poate să mă dea mat direct, că am scos apărătorul. Deci, pur și simplu, nu mai e nicio apărare. Dacă iau nebunul, e mat. Ok. Și cum am ajuns aici? Probabil că te întreb. Cum am ajuns aici? Hai că vedem toată partida. După cum vezi, vreau să-ți prezint o partidă în continuare din seria partidelor pierdute. Da? Aproape, la diferență de el, de 200 de puncte. Partidă de șah clasic. Am jucat-o în 2021, deci acum 4 ani și o să-i dăm bătaie imediat, numai un moment. Vreau să fac imaginea mare și să mă prezint puțin, pentru că cine știe, poate este cineva nou pe canal. Dacă nu ești nou pe canal și deja cunoști informațiile astea, poți să dai skip următorul timestamp, când partida chiar începe. Ok, și am înregistrat peste 4 minute. Deci, cine sunt eu? Mă numesc Venețeanu Mihai, sunt antrenor de șah, sunt și jucător de șah, am Elo 2100 la șah clasic și 2500 pe chess.com, Elo rating în toate formatele, Blitz, Rapid și Bullet. Deci da, sunt destul de bun. Și am 23 de ani, sunt din Târgoviște, ce să vă zic mai mult, ce să zic mai mult, îmi place să fac sport, îmi plac artele marțiale, am terminat facultatea de inginerie, pentru mai multe detalii, contactează-mă la telefon. Mă rog, așa ca o glumă ca să sparg gheața. Și hai să vedem partida, pentru că de asta ne-am strâns aici. Dar am încercat să fac un alt intro pentru că am observat că
trebuie să-ți prind interesul, trebuie să-ți prind atenția pentru mai mult de 10 secunde din videoclip. Am văzut cum scade și cum se duce graficul. Deci hai să vedem partida. Am jucat împotriva lui Bulău, care are titlul de candidat de maestru. În prezent are elo mai mare, are aproape 2200. În 2025 cred că are peste 2200, acum după ultimul turneu. Și, na. Deci, ce am jucat aici? Eram cu negru, s-a jucat la Liga Royală, s-a jucat la Amara, mi-aduc aminte. Jucam pentru clubul Urziceni atunci și am analizat-o chiar în perioada aia, în 2021 sau în 2022, acum 4 ani de zile. S-a jucat și în septembrie. Ok. Și eram cu negru și mi-a jucat de 4, deci poți să te regăsești în chestia asta dacă îți joacă un jucător mai experimentat, un jucător mai tare, îți joacă mutarea pion la D4, cum răspunzi? Cal F6 e printre cele mai populare, mai e și D5. Ok, nu suntem aici să facem teorie, suntem aici să-ți prezint partida. Ok? Am și cronometru în partea dreaptă, deci mai arunc un ochi să văd cât am înregistrat. Deci, chestii clasice. Mi-am dezvoltat o piesă, controlez centrul cu pionii, ok? G6, îmi plăcea să mă fianchetez, să-mi pun nebunul pe o diagonală uh, mare. Nebunul ăsta în unele deschideri se numește și dragon, deci îl punem la somn, hibernează momentan, dar dacă se deschide diagonala asta mare, poate să facă ravagii. Nebun B2 m-a copiat, da? În oglindă. Practic, ideea lui este să neutralizeze nebunul meu de pe G7, în sensul că dacă se eliberează, dacă se deschide poziția, se deschide structura de pioni, o să schimbe nebunii. Și rocada mică, nebune 2, fiecare jucător își dezvoltă piesele, mută o singură dată o piesă, da? A5. Acum este un moment destul de critic. C5, eu când am analizat poziția am văzut C5, că este o mutare care egalează și mai am pus o mutare aici, B6, mutare interesantă. De ce C5 egalează probabil, te întreb. Hai să vedem ceva interesant. D la C5 dacă bate pionul, dama A5 șah, calbe la D2 și mai scoate o piesă și dama la C5. Recuperez pionul și reușesc un pic să deschid centru cu idei de cal C6 mai departe, nebun F5, turn C8 și turn la D8, să-mi termin dezvoltarea și să fiu confortabil. Și pare că am piesele mai active într-un fel, dama la C5. Probabil că albul ar face rocada și el și-a mutat mai multe piese și are idei de C4 și turn C1, dar, sincer, negru nu are de ce să se plângă aici. Efectiv, adică și-a făcut rocada în timp util, și-a scos piesele de pe flancul regelui, controlează și centrul, ce vrei mai mult de atâta. Doar trebuie să mai scos piesele astea netrebnice, nesăbuite, atât. Asta e tot. Da, și hai să nu vedem toate variantele, că nu suntem aici să facem teorie, cum am zis, și plus că vreau să fac videoclipurile mai scurte. Deci C5 este o mutare care egalează. Ia mai aveam o variantă. Mai era o variantă aici cu cale 4 în loc să iau pionul direct. Bătaie, bătaie, schimb nebunii, damă C1 ca să și ancheteze dama și să facă sidestep la cal C3. Adică dacă era să facă rocada mică, am idei de cal C3 aici. Și că am neplăcut că pot să iau pe E2 și după aia nu mai are un nebun. Și e bine întotdeauna să iei un nebun pe tablă. Deci damă C1, am analizat un pic varianta asta, cal C6, A3, bat pionul în sfârșit că pentru că amenința B4, dama la C5, calea la E4, D la E4, damă B2 și așa, fie anchetat dama în sfârșit. F6, este un caz particular, un caz aparte unde e bine să joci F6 pentru că cum e, de exemplu, dacă era nebunul lui pe B2, e bine să joci F6 pentru că îi închid diagonala. Da? Deci îi închid, practic, vede un zid de piatră. Cam asta e ideea. Cal de 2, mi-atacă pionul, dar atac înapoi pe G2, pion la G4 și dama E5 să pun damele la schimb și dacă bate damele, de exemplu, observ că bat cu calul, pot să dau pionul E4 ca să iau pe G4. Eu am terminat varianta după aia aici la damă E5, că văzusem o partidă Fedosef cu Vedit, a câștigat albul la o partidă de rapid, sau mai există și damă H4 cu egal pe plus, chiar am sesizat varianta cu egal pe plus, păstrăm atacul pe pionul G4, atac dublu și amenințăm să luăm pionul. De ce nu am luat direct? De ce nu luăm direct? Răspunsul e că joacă turn G1 și după aia pierd o piesă. Da? Pentru că are o legătură. Deci asta e o variantă secundară, o analiză după mutarea pion la, scuze, după mutarea pion la C5 și după calbe la D2, cale 4 sau poți să iei pionul direct cu dama la C5 și negru egalează sau chiar obține un mic plus, un mic avantaj. Da? Deci totul este ok. Bun, hai să vedem partida. Hai să ne întoarcem la partidă. Ok? Deja am înregistrat foarte mult, deci nu o să o analizez prea mult.
Deci B6 mai este o mutare de deschidere care e bună pentru negru, dar se pare că A5 nu este cea mai bună și ar putea să pun o remarcă aici. Inexactitate apare în engleză dubious move, dar nu e chiar, poate ar fi dubioasă, e o idee semi-interesantă, aș zice eu. E o inexactitate, pe scurt. Deci C5 e mutarea corectă dacă vrei să joci sistemul ăsta la negru. Eu am jucat A5, vreau să joc A4. El a jucat C4, nu prea pasă de A4 pentru că și-a deschis dama și poate la următoarea o să bată cu pionul, chiar dacă își face pion dublați, nu-i pasă că o să câștige un pion. M-am dezvoltat în continuare, am zis să țin centru solid, E6, dar în general nu e bine să joci și e bine cam lași pionul pe E7. Um, și e bine să joci cu fianchetto și cu pionul la D6, dacă joci Indiana Regelui. Asta. Dar dacă joci Grunfeld, hai să zici că e cât de cât ok E6. Ceea ce face E6, ceea ce mă cam deranjează pe mine e că mi închid nebunul de alb, după cum vezi aici. Și hai să arăt partida în continuare, B6 ca să-mi deschid. Nebunul el a jucat cal C3 înainte de asta, acum face rocada. Observ că el se dezvoltă natural și arată un fel de Indiana Damei cu culorile inversate. Da, un fel de Indiana Damei la alb. Ok, tur C1, deci am și zis că dezvoltarea lui e mai armonioasă, își pune tura pe o coloană unde ar urma să fie deschisă, semi-deschisă, dacă bate pe D5 mai târziu, scuze. Calbe la D7 mă grăbesc și o să termin dezvoltarea și aș vrea să spar cu C5, dar e cam nasol să joci și C5, să joci și A5, o să vezi în partidă. Cal B5 și probabil aici ar fi trebuit să joc altceva, dar eu am jucat C5, nebun A3 ca să fac o legătură pe tura mea, dar aveam mutări mai bune. Nebun A3 nu e chiar cea mai exactă pentru că lasă diagonala, nu lasă nebunul ăsta unopposed, fără adversar, îmi lasă dragonul ăsta, pot să-l deschid. Chiar dacă este un zid de piatră momentan pe D4, probabil că și aici ar fi trebuit să joc nebun C6 și să-i alung calul de aici. În toate variantele mă pune să-i bat pe B5, engine-ul, calculatorul. Hai că am înregistrat deja 12 minute, hai să mă grăbesc un pic cu analiza. Deci, pe scurt, am venit cu cale 4. Ideea mea era să joc cal de la F6, să eliberez câmpul pentru cai și odată ce deschid un pic spațiu, deschid și spațiul la damă și îmi pun și calul mai bine, mai activ. Cam asta era ideea și să ocup un avampost. Dar problema e că după cal de 2, dacă aș juca acum cal F6, mi se pare că există niște probleme aici și că se deschide poziția. Poate să bată în centru și s-ar putea să pierd un pion. Plus că sunt pe o grămadă de legături. Dar nu o să fac acum prea multă analiză. Și tocmai de asta, la momentul respectiv, când jucasem partida de șah clasic, am calculat și m-am decis să bat pe D2. A bătut și el și am bătut pe C4, este o decizie bună și am pus semn de egal aici pentru că este egalitate și aici era o mutare briliantă, strategică și hai că e un moment prielnic, poți să pui pauză la videoclip și să găsești mutarea pentru negru, unde își activează calul imediat, uite, asta este indiciu. Își activează calul imediat și este o resursă tactică și semi-strategică. Îți dau câteva momente, câteva secunde. Ok, am analizat 13 minute, practic, hai să pun o țintă, nu știu, 18 minute să fie videoclipul și poate, adică tot videoclipul, deci trebuie să termin partida undeva pe la minutul 17. Deci mutarea corectă este cale 5. Uh, Dacă ai văzut-o, te felicit și dacă ai văzut-o și ai lăsat și un comentariu mai jos sau cel puțin dacă ai lăsat un comentariu mai jos, te felicit cu atât mai mult pentru că încerci să interacționezi și să vedem la ce te-ai gândit, adică ai depus efort, te-ai concentrat până la urmă de asta să te uiți la videoclip, nu? Ca să învățăm să înveți niște chestii și eu să învăț niște chestii, de asta analizez partidele mele pierdute. Luăm niște lecții ca atare. Deci cale 5 nu poate să bată categoric pentru că ea atârnă dama, dama este descoperită și are idei de dama E2, să o dea la o parte, acum îi iau nebunul și am o idee aici să sacrific calitatea, dacă nu ia pur și simplu din tură, dar dacă îmi bate, împing pionul, da? Deci calitate ca să obțin un pion liber, și schimbăm și damele în cele din urmă. Nu poate să-mi bată pionul pentru că observ nebunul meu. Scuză-mă. Pe diagonala mare și la menis mereu cu mat, deci pune damele la schimb și la final îmi salvez pionul liber. Nu știu pentru cât timp o să supraviețuiască, dar am perechea de nebun și am ceva compensație. Am 4-7 pioni contra 4-6 pioni. Am un pion și pereche de nebun, am un pion pe calitate. Și era o variantă interesantă să sacrific calitatea. Desigur că nu trebuie să sacrific neapărat calitatea, probabil pot să-mi și apăr pionul. Dar asta, sigur, recomandă calculatorul să bat direct pe D4. Da. În fine, n-am văzut cale 5 și am jucat damă G5 ca să mă duc să ameninț mat F4, logic că trebuie să joace damă F6 și cal D6. Nu mi-a plăcut că îi permit piesele foarte active, nebun C6, trebuie să mut nebunul și D5 acum reușește și să spargă poziția și la un moment dat obține idei de nebun B2, nu momentan,
dar reușește să deschidă poziția în centru, dar tot reușesc să obțin un avantaj aici. Dama E7, mă dau cu dama la o parte și îi atac pionul pe E3 și pregătesc turnul la D8. Și chiar e egal pe plus, obțin un avantaj. Acum e minus pe plus, dacă îți vine să crezi. Doar că mai departe greșesc. Aici este o greșeală fantastică. Cal F6 este un semn de întrebare enorm. Poate chiar două semne de întrebare. Este o greșeală, o gafă. Ce ar fi trebuit să joc? Ar fi trebuit să joc nebun C3, acum mi-amintesc. Și nu poate să joace tură la E2. Ideea e că îi stric piesele pe coloana D, care urmează să fie o coloană deschisă și să fac o legătură. Și acum să joc cal F6 și dacă pleacă din damă, o să am un avantaj. Acum pun presiune, nu poate să plece din cal, atac piesa legată și dacă pleacă din nou din damă, acum facem schimb. Desigur că nu pot să bat și altfel, dar o să-mi atârne calul pe E4, bate cu tura și dacă bat cu dama mi-atârnă calul. Da, hai să arăt. Da, mi-atârnă calul și recâștigă piesa. Și dacă bat cu calul, scuze, dacă bat cu calul, se întâmplă ca în partidă, numai că în partidă, de fapt nu ca în analiza pe care vreau să ți-o arăt, numai că în analiza pe care vreau să ți-o arăt, e și tura pe D8, deci e și mult mai bine. Deci, bat cu calul pe scurt, asta e varianta corectă, iar după damă C3, după ce dau piesa înapoi, am cal B5 cu atac și în tură, și în damă, și în nebun și trebuie să ia tura cu șah, dar mi-aduce tura pe o coloană deschisă. Observ că intrăm pe același făgaș, aceeași variantă, doar că am tura pe D8 și după ce pleacă din damă, piesele sunt egale, pionii sunt egali, dar regele lui rămâne slab. Și cum profiți de chestia asta? Întâi iau nebunul, da? Și după aia turn de 1 șah și damă H4 și are două variante, ori G3, ori rege F3, dar în toate pierde, G3, dama e la H2 și e clar că o să piardă, după turn F1, de exemplu rege F3 și turn F1 și îi pică tura, da? Sau rege F3 direct, turn F1 și dama E7 și după aia se întoarce și tura, îi fugărez regele și o să piară sau sunt pierderi mari de material, de pion, de piese și așa mai departe. Și așa ar fi trebuit să joc. Da? Deci aveam o poziție foarte bună. Da? Deci asta poate ți se întâmple și ție dacă te regăsești în partida asta, joci cu un adversar mai tare cotat, cu 200, aproape 200 de puncte mai puternic decât tine și joci bine, dar după aia te pierzi și te grăbești. Da? Deci asta era poziția critică, trebuia să găsesc nebun C3 ca să-i destabilizez turele. Acum, fie vorba între noi, cea mai bună soluție e să plece din tură și să dea un pion. Dar nimănui nu-i place să joace așa. Câștig un pion cu șah și după aia probabil mă întorc cu dama înapoi ca să apăr pe F7, dama E7 înapoi și tot e bine, am pion în plus, stau mai bine. Dacă e joc de la remiză în sus, dar n-am cum să pierd aici, știi? Că am totul sub control. Decât dacă sunt fraier și dacă fac greșeli extrem de mari. Și așa ar fi trebuit să joc nebun C3, dar am jucat cal F6 și hai să vedem ce se întâmplă mai departe. Damă C6, acum aș permite să intre cu dama aici. Dacă na, în varianta de mai devreme, uh, acum, de exemplu, aș fi avut cale 4, dacă aveam nebunul pe C3 și turele erau deconectate. Acum turele sunt complet conectate și nu i-atârnă nimic pe prima linie sau pe ultima linie. Văd că am înregistrat de peste 18 minute, deci trebuie să mă grăbesc. Cale 8. Și acum o să arăt și asta era poziția de la începutul videoclipului. Am văzut-o deja, turn de 8, așa s-a jucat în partidă și de aici doar el are controlul. Toți pionii sunt slabi, are dama activă, are calul activ, mai trebuie să activizeze nebunul, dar deja nebunul atacă pionii și pionii sunt pe negru. Regele e în siguranță cât de cât. Asta e disperare, o mutare la disperare. Și G5 de aici doar el stă mult mai bine, are cel puțin plus 2. Și am încercat să atac aici, dar foarte tare mutare, mi-atacă și calul, atacă și pionul. Și hai să vedem cum pierd mai departe. Ține controlul, ține dama activă, atacă pionii. Am dat un șah, fuge din rege și reușește să captureze, pune damele la schimb. În momentul de față are 2 pioni în plus și atac și piesele active. N-am vrut să schimb nicio piesă ca să nu mai încerc să mai fac remiză. Și aici totul e disperat. Tot partida e disperată și disperare în partidă și în meci. Și după H6, care mai e un pion gratis, poate să-l ia direct. 3 pioni în plus și câștigă și am cedat pe loc și am pierdut partida. Era în runda a patra și cred că aveam 3 din 3 înainte de runda asta, dar jucase bine până la un punct. Deci ce înțelegem din partida asta, ce luăm aminte, așa ca niște lecții, hai să fac imaginea clară, să fac imaginea mare, ca să fac outro-ul. Sper că ți-a plăcut. O să încerc să fac cât de scurt posibil. Deci, scopul meu, încerc să mai testez cu videoclipurile astea, încerc să testez, să le editez, să mai mixez cu ele, să fac să fie mai engaging, mai interactive și să îți păstrez curiozitatea și atenția și acum
încerc să arăt că prețuiesc timpul tău, atenția ta, interesul tău, energia ta și, na, foarte mult atenția ta, care le include pe toate, propria ta persoană și ființa ta. Dar fac videoclipurile astea ca să te ajut să devii mai bun la șah și pentru mine ca să devin un antrenor mai bun, profesor mai bun, să fac și conținut de calitate mai bună și doar prin volum. Adică un video azi, un video mâine. Am și provocarea asta de 40 de zile să fac un videoclip în fiecare zi, să văd dacă o să mă țin. Chiar nu voiam să înregistrez videoclipul ăsta, că nu prea aveam chef, nu prea eram cam plictisit. Dar ce reținem din partida asta? Reținem că dacă joci cu un jucător de 200 de puncte mai tare decât tine într-o partidă importantă, într-un turneu, mi se pare că locul întâi era undeva la 1000 de lei sau ceva de genul, 10 milioane. 2021. Da, deci era bine, era foarte bine, mai ales că jucam pentru clubul meu și ei erau organizatori, da, aveam câteva beneficii. Deci, na, sper că ți-a plăcut. Ce înțelegem, tragem niște puncte, niște concluzii, o morală. Deci, în primul rând, joacă solid, pregătește-te, cunoaște teoria deschiderea, uh, caută motivele tactice, cum a fost cal la E5 acolo. Uh, Am zis că cunoști teoria, deci în momentul cu pion la C5, da? Pion la C5 unde egalam sau negru obține un mic plus, da? Joacă unde te simți confortabil, joacă ceva unde te simți confortabil și după aia, chiar dacă nu s-a mers deschiderea, joacă încrezător, exact cum am jucat și eu și chiar dacă n-am văzut cale 5, tot am văzut niște mutări bune și am reușit să joc stabil, dar mi-am pierdut cumpătul, deci nu te grăbi. Foarte important să fii echilibrat. Uneori trebuie să te grăbești pe ceas, că se juca la 60 de minute cu 30 de secunde, chiar dacă era clasic. Trebuie să te grăbești pe ceas. Deci ăsta ar fi punctul 5, morala numărul 5, concluzia numărul 5. Nu te grăbi, încearcă să fii echilibrat. Deci încearcă să acorzi timp suficient. Trebuie să iei și decizii mai repede. Ia să fac și cu mâna asta, că deja am epuizat degetele la mâna asta, 5 chestii. Trebuie să iei și decizii mai repede, dar trebuie să fii echilibrat, că uneori trebuie să iei decizii mai lente ca să ai timp să înțelegi poziția și să calculezi și să găsești mutări mai bune. Deci cam asta ar fi și, na, nu lăsa să te bată, nu pierde partide, ține măcar remiza pe tablă. Na, ce să zic, poate uneori e bine chiar să propui remiză, pe la început sau și așa mai departe, dacă ți-e frică. Dar mie îmi place să lupt, de-a lungul carierei mele am luptat, o să vezi cât mai multe partide și ai văzut că în 2021, de exemplu, elo-ul meu era 1918 sau pe acolo și acum am 2120, deci am crescut cu 200 de puncte la elo. Dacă e ceva foarte important în partidele astea, în seria asta de partide pierdute, atitudinea contează foarte mult, contează să lupți și să ai o atitudine să vrei să câștigi, să vrei să lupți, să te pregătești de acasă și să vrei să lupți, să joci la câștig. Da? Deci asta ar fi printre cele mai importante lucruri. Asta m-a ajutat pe mine să cresc foarte mult, să cresc și la Elo și să progresez ca șahist și ca om, că am deprins niște abilități și mă ajută să fiu și un om mai bun. Da? Deci, acum, ca o concluzie, ultimul lucru, dacă chiar ți-a plăcut și ai găsit chestii de calitate, încearcă să răspundești chestia asta, fie prin ViewGrai, fie să distribui videoclipul. Este singura cerință, rugăminte pe care o am, pentru că vreau să cresc canalul și vreau să ajut cât mai multe persoane. Întâi să devenim mai buni la șah și apoi să devenim niște oameni mai buni, nu? Ăsta e scopul. Deci dacă crezi în asta, dacă crezi în misiunea mea, mișcarea asta, uh, toate mă ajută. Like, comentariu, să distribui videoclipul, share sau subscribe dacă ești nou pe canal. Deci, ne vedem data viitoare și până data viitoare ai grijă de tine și încearcă să nu faci greșelile pe care le-am făcut eu în partida asta, în 2021. Deci, salut și ne vedem data viitoare. Ciao!